ce vine cam așa. E 6 octombrie, aia ta. Ha, e luni, s-a muncit în weekend și luni. Lunea este liberă, lunea este liberă pentru cântat și scris. Lunea este liberă pentru cântat și scris. Ascultă-mă ce am de zis, ascultă-mă până la final. 700 de cuvinte, 4 strofe zăpăceală. Te plouă în spate zilnic, nu prea ți-a plăcut la școală. Mare scofală, sunt mulți care așteaptă să sară de la 10 ca tâmpiții având lift și scară. Iese hitul, instrumentalul top, dansează fitul, vrea și el când va fi mare. Ca tasul zăpăcitul, mă trezesc de dimineață și mănânc instrumentale. Bag și muncă pentru bani, muzică pentru matale. Studiez îndeaproape, hip-hop-ul e cel mai tare. Până îl înțelegi, eu zic să-ți vezi de treabă, frățioare. Nu e pentru toată lumea, trebuie înțeles bine, multora le e rușine. Mă rog în fine, totul e cu duș și întors, te rog frumos, încetează muzica, e toată proastă, fii atent. După fază toate se repetă des, te prefaci că nu le vezi. M-am trezit de mult la realitate, nici nu știi ce pierzi. Mai devreme îți spuneam de muzică, e toată proastă, mă refer pe glob în general. Adică lasă dacă te-ai simțit doar puțin, asta contează, treaba este bună în general. Sunt mereu pe fază, de parcă-ți pasă ție de ce când ce scriu, de parcă-ți pasă ție dacă sănătos eu ori viu. De parcă-ți pasă ție dacă sănătos ori viu. De ce scriu? Oare de ce scriu? Oare de ce scriu? Oare de ce scriu zilnic? Oare de ce scriu? Oare de ce scriu zilnic? Oare de ce scriu? Oare sănătos ori viu?